Câte hectare are 1 km pătrat? What? Ăștia au pus 10.000. 1.000, 10.000, aoleu. Așa. Câte diateze are Weber? Nici măcar n-am învățat ce să le diateze. 3. Eu nici n-am învățat ce să le diateze. Cât, mă? Da, tot eu sunt aproape. Câte persoane principale feminine sunt în scrisoarea, o scrisoare pierdută de Ioan Pălăgean? Nici o scrisoare pierdută. Nici n-am citit-o, să-mi trag una. Ce figură geometrică are ca și componente arcul, raza și sectorul plan? Arcul, raza și sectorul plan. A, da, mă, arcul, raz, da. Pe mine, de ce nu? Proverbe, Nicovala n-are frică de... Nici n-am înțeles întrebarea. Dacă mă întrebați de ce am greșit, n-am înțeles-o. Da. Vă dați toți pe mine. Care este modul de propagare a energiei termice? Mă, Robert. Ce român al lui umbrele cum... Cum se numește unitatea de măsură a puterii optice a lentilelor? Păi stai, mă, așa că... Omul ăsta are ceva cu mine. Ce filosof este autorul lucrării ei așa a apărut în... Nu! Vreau să mă duc pe ăla. Cum se numește explozia care se presupune că a dus la formarea universului? Big Bang.
câți ani a fost Aristotel discipolul lui câți ani? 5. Na, prost, a scris înaintea mea. Dar tot eu sunt înaintea lor. Asta că e bine. Ăștia au ceva cu mine. În afară de pătratele magii tip matematici, ce fel de figură magie geometrică se pot construi? M-a spart ăsta. M-a spart. Bă, dă mâna eu. Bă, să-mi trag una. Bă, dă-te încolo de... Așa, Cătălina, atacă. Care este sesor asemănător pentru o mătă? Hai că da. Hai că... Hai mă, că vreau să termin cu asta. Ce origine are așa, aoleo. O e germană, americană, spaniolă. Du-te mă de aici. Dacă ăsta mi-atacă capul, na. Cât face 2 plus 2 ori 2? 4. 2 plus 2 ori 2, 4. Da. Câte vârfuri are un... Deci aici e de noroc. Dacă botul ghicește aici, înseamnă că a câștigat. Că aici e de noroc. Așa. Deci se pare că eu am câștigat, numai dacă nu mă atacă ăsta. Dacă mă atacă ăsta pe mine și... Hai că eu da. Care era numele chinez al filozofului? Așa, gata, am câștigat.